Bună seara, stimați telespectatori ai postului național de televiziune, Capital TV, studiourile din Alba Iulia. Avem plăcerea și bucuria de a-l avea ca oaspete pe domnul Ionel Surbu. Bună seara, bine ați venit! Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație! Dânsul este un promotor cultural extraordinar pentru zona geografică comuna Galda de Jos. Cum ați început această activitate? Cum ați trecut de la activitatea practică, pragmatică, o rețea de distribuție pentru electrocasnice? Ce v-a adus aproape de cultură? Da, o întrebare bună. Ca să începem cu începutul, eu nu m-am trezit ca om de cultură în 2013 când am... Atunci v-ați afirmat sau ați început să vă afișați. Da, deci am început de foarte timpuriu, din 77, am cântat în formație de muzică rock. În facultate la fel, am continuat muzica și studiile la chitară clasică. Până în anul 84, când am venit în Alba Iulia, unde mi-am deschis studio de înregistrări și am continuat activitatea artistică și muzicală ca DJ. În formulele care se puteau practica în acele vremuri. Da, da. Deci am fost atestat și liber profesionist, am dat examen cu Octavian Ursulescu la București. Și mi-am deschis un studio de înregistrări bine dotat pe vremea respectivă, cu linia CAI, scule profesionale, și activitatea asta de studio de înregistrări de muzică electronică și DJ, fiind inginer electronist de profesie, am avut-o până în anul 1990. După Revoluție, la începutul anului 90, m-am dedicat activității profesionale de electronică, deschizând o firmă Transat, specializată în antene de recepție prin satelit, o firmă de mare succes. Am activat foarte mulți ani pe piața antenelor de satelit, până când au venit marile companii. Până când am intrat în Uniunea Europeană, deja exact. Lucrurile au luat o altă turnură. Au luat o altă turnură. În momentul ăla mi-am deschis o firmă Transat.com de comerț, de distribuție de electrocasnice, centrale termice și case de marcat fiscale, tot în domeniul electronic, dar de la proiectare și de la montaj de antene de satelit și producție, am trecut la comerț, pentru că zona asta s-a îngustat. Lucrurile au mers cât au mers bine, până când din nou marile companii au intrat pe piață și au început să ne elimine. Ei, și atunci, și realizat din punct de vedere profesional, familiar și financiar, am revenit la prima dragoste, la muzică și la cultură. Da. Și așa se face că, practic, colaborarea dintre asociația noastră și dumneavoastră s-a materializat în câteva evenimente la început, în satul Cetea. Da, în anul 2013, câțiva prieteni de-ai mei plecați în străinătate, în Suedia, au inițiat și organizat un festival de muzică folk în care mai nu? Da, continuă și în zilele noastre. Continuă, da, el e între galde folk. Ei, am luat legătura cu ei, o parte din artiști au stat pe la mine pe acasă și în finalul acelui festival au venit într-o zi, într-o duminică, la sfârșitul lunii iunie în 2013 și au susținut un spectacol la noi în curte. La Cetea. Și atunci, la casa de la Cetea, că noi locuim în Alba, dar avem o casă și la Cetea, casa de vacanță. Ei, și în 2013, în iunie, mi s-a reactivat gena muzicală după acel spectacol și la insistențele tale, că ești principalul vinovat, în ghilimele să zic așa, nașul lansării mele în comuna Galda de Jos, am colaborat cu Antrecu,
organizarea primelor evenimente mari culturale în Cetia și nu numai, că Antrecu ne-a invitat apoi și la București, la Sânziene, la expoziția Romexpo cu Fășangii și așa mai departe. Deci primul mare eveniment a fost în 2013, Sărbările Toamnei, în septembrie, care l-am organizat la noi acasă, la Cetea. Capul de afiș a fost Mircea Vintilă. Spectacol de două zile, un spectacol complex, un festival care a fost finanțat de mine și de tine. Și de asociația noastră. De asociația voastră. Deci noi am fost primii care am... Deci, practic, atunci am descoperit, să spunem, sau am redescoperit căminul cultural din Cetea, care stătea nefolosit și, practic, festivalul s-a făcut prin forțe proprii. Da, din această cauză s-a făcut acest prim festival mare la Cetea, la noi acasă, pentru că nu erau condițiile tehnice și căminul arăta, așa cum spui, era într-o stare deplorabilă. De altfel, o construcție impresionantă, frumoasă, arhitectural. Și am fost obligați, practic, să facem acest eveniment acasă. Ei, am continuat seria de evenimente în 2013, colaborând și cu Centrul de Cultură Augustin Bena, doamna directoare Daniela Floroian, care m-a sprijinit foarte mult. Am organizat câteva așezători la prinderea postului și de 1 decembrie. Încet, încet lucrurile au început să iau o altă turnură. Da, deci eu inițial nu am avut intenția să caut în lada de zestre a localității și a comunei pe evenimentele culturale tradiționale, pentru că eu veneam dintr-un spectru cultural, muzical, de muzică clasică, folk, rock, alt domeniu. Alt gen muzical. Alt gen muzical, dar la insistențele sătenilor imediat m-am adaptat și am comutat pe tradițiile locale, pe care eu nu le cunoșteam, fiindcă sunt vinitură în satul Cetea, socrul meu se trage de acolo și nu cunoșteam tradițiile zonei. Ei, le-am studiat, le-am aranjat, le-am pus în scenă și am organizat câteva evenimente culturale între care și chiar și un film documentar. O să rog din regie să pregătească câteva momente să vedem din acest film documentar, care a fost lansat când și cum se numește. Da, deci eu am scris regia și scenariul la câteva filme documentare și etnografice. Cred că sunt vreo 9, le am aici. Cel la care te referi se numește Sân Giorgiu de la Cetea, o tradiție a zonei care îmi spuneau cei care o cunoșteau, a apus în perioada interbelică, deci înainte era o tradiție foarte bine pusă la punct, tradiția Sân Giorgiului. După ce am studiat această tradiție, am rămas cutremurat, să zic așa, de ce amplitudine. Așa, și ce pierdere fantastică, exact, prin încetarea acestor tradiții. Deci vine tocmai din epoca dacică, din cultul cavalerului Trac și a cavalerilor danubieni, o tradiție excepțională, care apoi a fost preluată în creștinism sub forma Sfântului Gheorghe, la fel lupta dintre bine și rău prezentată, atât binele și răul apare în foarte multe ipostaze, nu numai răul care îl vedem simbolizat prin balaurul care este zdrobit la picioarele cailor, dar și răul interior cu toate componentele lui, ura, invidia și așa mai departe. Toate trăirile specific umane. Exact. Ei, în tradiția populară, tradiția Sfântului Gheorghe s-a transformat în tradiția Sfânt Giorgiu. Ce Sfânt George era o divinitate pastorală agricolă, protector al cailor, al vitelor, al tuturor animalelor cu lapte, al holdelor semănate și chezașul tuturor învoielilor dintre oameni.
Tot ce se întâmpla ca și înțelegere, cum este, de exemplu, la îmbrânzitul oilor, când oile erau date de oameni la ciobani să le ducă în perioada pastorală de vară la munte, toate înțelegerile acestea dintre ei erau în prezența acestei divinități pastorale agricole, Sfânt George. Dacă avem pregătit filmul, putem să îi dăm drumul și continuăm după aceea discuția. Păi auzi, mândră cu cântă. Păi ieși afară de la ascultă, ieși afară de la ascultă. Mircea Eliade, în lucrarea Aspecte ale mitului, relatează. S-ar putea spune că o parte din religia populară a Europei precreștine a supraviețuit camuflată sau transformată în sărbătorile calendarului și în cultul sfinților. Timp de mai bine de 10 veacuri, biserica a trebuit să lupte împotriva fluxului continuu de elemente păgâne, adică aparținând religiei cosmice, în practicile și legendele creștine. Rezultatul acestei lupte înverșunate a fost mai curând modest, mai ales în sudul și sud-estul Europei, unde folclorul și practicile religioase ale populațiilor rurale mai înfățișau încă la sfârșitul celui de-al 19-lea veac figuri, mituri și ritualuri din cea mai îndepărtată antichitate, ba chiar din protoistorie. A retrăi acel timp, a-l reintegra cât mai des cu putință, a asista din nou la spectacolul operelor divine, a regăsi ființele supranaturale și a învăța din nou lecția lor creatoare, iată dorința pe care o putem descifra în toate reeditările rituale. Familia Sârbu, Violeta, născută și crescută în satul Cetea, și Ionel Sârbu, devenit fiu al satului prin căsătorie, au găsit de cuvință să însoțească numeroasele gesturi de mărinimie făcute de-a lungul timpului pentru comunitatea de la poalele Pietrei Ceții și cu alt fel de daruri spirituale, conducându-i pe consăteni până la originile lor, până la rădăcinile lor de seamă, de dincolo de istorie, prin reeditarea unor tradiții și ritualuri străvechi. Pornind pe urmele fășangilor în lume. Deci putem urmări în continuare câteva momente interesante, sper că am trezit atenția telespectatorilor noștri. Este o primă realizare, da? Cu acest film ați participat și la un festival internațional, singurul de altfel din România. Este vorba de Festivalul Etnografic de Film de la Zlatna, da? Ediția a doua, unde ați obținut și un premiu. Da, este vorba de premiul organizatorilor la Festivalul FIFE de la Zlatna, președinte a fost actorul Dorel Bișan, cu acest film, Sfânt George de la Cetea, un film etnografic bine realizat de prietenul meu Walter Dionisie. Pe care îl așteptăm în emisiune și el are niște activități extraordinare și aveți o colaborare îndelungată. Avem o colaborare foarte bună, încă din 2013 am realizat câteva filme împreună. Cele 9 filme documentare, nu? Da, și foarte multe evenimente culturale, colaborăm din 2013 și vom mai colabora. În continuare, avem intenții și gânduri frumoase în acest domeniu. Este un om de mare valoare care m-a sprijinit să pun în valoare aceste comori care sunt în zona noastră. Deci au fost și fășangii, nu? Este iarăși o tradiție care a fost repusă în valoare. Da, am realizat câteva ediții din acest festival și au fost invitați. Ce sunt aceia fășangi? Poate că telespectatorii noștri nu știu. Poate Sfântul Gheorghe îl știu, Sfânt George, cum se spune. Da, fășangii dar...
destul de controversată această tradiție. Niște spirite, da, rele. Această Fărșang există, poate e mai cunoscut, Fărșangul de la Rimetea. Da, este la Rimetea este o tradiție. De regulă se făcea, spiritele rele alungau iarna și venea primăvara, dar peste toate acestea, dacă o studiem iar în profunzime, vedem complexitatea acestei manifestări culturale. Este o parodie, de fapt, o parodie la lipsa iubirii dintre oameni. Sunt niște mascați care parodiază diferite personaje din viața... Și care năvălesc din pădure, așa, care năvălesc îmbrăcați din pădure, exact. Deci nu contează foarte mult costumația și felul în care sunt îmbrăcați, ci mesajul pe care îl transmit. Ei, foarte mulți oameni se leagă ba de coarne, ba de nu știu ce. Ei, nu asta este foarte important, pentru că vestimentația s-a schimbat de-a lungul timpului în funcție de posibilitățile care erau, de tehnologie și așa mai departe, ci mesajul pe care îl transmiteau. Era o parodie în care se parodia tocmai această neînțelegere, lipsă de iubire dintre oameni și faptul că cei care trebuiau să fie exemple în comunitate, oamenii mai suspuși din punct de vedere politic, economic și așa mai departe, pot să influenteze. Exact, mai călcau în bărci și atunci erau taxați prin această parodie, fără să fie jigniți pe față, nu cu nume, nu cu nimic, dar fiecare să simțea unde a greșit și era o corectură la viața pe care o dintre. Așa încet, încet ați ajuns să puneți în valoare și căminul cultural, nu? Care practic a fost redeschis. Da. Aici trebuie să remarc o personalitate a comunei, și anume pe domnul primar Raica, care de la început s-a implicat în toate acțiunile pe care le-am promovat și primăria s-a implicat foarte mult, a restaurat căminul cultural, arată superb la ora asta și ne-au sprijinit în toate manifestațiile acestea culturale pe care le-am promovat. Deci știm că Cetea, am tot vorbit de Cetea, este în comuna Galda de Jos, undeva cam la câți kilometri de Alba Iulia? E la... frumos acolo? Ce se poate face? Da, localitatea este mică la ora asta. În perioada interbelică a ajuns la 1460 de locuitori. A fost deci cu... de aceea și un cămin cultural mare, acolo. Da, bine pusă la punct. E, la ora asta a rămas doar o amintire, o vagă amintire. Ca și tradițiile, practic, și da. Din cauza asta activitatea economică a scăzut. Da, activitatea economică a scăzut, oamenii au plecat la oraș sau... Au fost sărăciți de regimul comunist. Exact, și tradițiile au avut de suferit. Eu din 94 merg la Cetea destul de frecvent. Drumul este excepțional. Sunt câteva pensiuni care au apărut și în comuna Galda de Jos, chiar în drumul spre Cetea, peisajul excepțional. Este o zonă foarte frumoasă. Vinul este bun la Cetea? Vinul este extraordinar. Avem o carte scrisă despre tradiția viticolă și două... Și telespectatorilor, soția lui Ionel a scris două cărți importante. O să le vadă imediat telespectatorii. Vi le recomandăm, unde le pot găsi aceste cărți? Le-am distribuit la momentul respectiv când am făcut lansarea de carte. Centrul Cultural Augustin Bena se mai găsesc, nu? Nu cred. Noi avem foarte multe. Poate ar fi bine să fie reeditate, nu? O să le mai reedităm și cu ocazia evenimentelor pe care le vom mai face anul acesta o să mai distribuim. Acum soția chiar vrea să pregătească și să scrie o a treia carte. De asemenea... Deci vin la Cetea. Vin la Cetea. Cine bea? Vin la Cetea. Avem și vin două filme. Personalitățile istorice. Da, avem două filme etnografice. Vin la Cetea, partea 1 și Vin la Cetea, partea 2, degustare de vinuri în stil medieval. Da, sunt două filme. Două. Prima parte și a doua parte. Și să vă spun o mică povestioară despre istoria medievală a locului.
localității. Deci nu e chiar așa de necunoscut. Nu, de pe vremea lui Mihai Viteazu. Mihai Viteazu... Deci are o veche atestare documentară. Exact. Pe vremea lui Mihai Viteazu, Velica, una din fetele lui Ioan Norocea, un logofăt. Care era și proprietarul comunității. Exact. Da? Velica era în anturajul marelui voievod, a intrat la Alba Iulia Victorios, și vinul care îl serveau la anumite... Și frumusețea. Și frumusețea ei ca și persoană m-a atras atenția oficialităților din vremea respectivă. Eu am făcut și un vin cu brandul Sărutului Velica. Da, să-l arătăm la cameră. Nu este Velica cea din, nu este din timpul lui Mihai Viteazu. Mihai Viteazu, că n-am mai putut să dăm de ea, dar am găsit ceva asemănător. Ei, și am reconstituit o degustare de vinuri în stil medieval de pe vremea lui Mihai Viteazu din secolul XVI. Da, deci e o istorie veche. De unde numele Cetea? Cetea înseamnă ceva? De la niște cete de războinici. Localitatea are o tradiție încă din cultura Wittenberg, dinainte, predacică. S-au găsit urme de locuire. S-au găsit urme, da, și din perioada dacică. Eu am făcut un film, Cetea între mit și realitate, un film documentar care prezintă Cetea din toate punctele de vedere, și turistic, și geografic. Și aceste filme sunt încărcate pe YouTube? Nu toate. Acesta nu este încărcat deocamdată, Cetea între mit și realitate. Am realizat foarte multe filme și nu vreau să le pun toate odată, în fiecare an mai pun câte unul. Cetea între mit și realitate prezintă un pic istoria acestei localități și de unde vine și denumirea de Cetea. De asemenea, prezintă și partea turistică a localității cu celebrele cascade de la Băile Romane, care deci sunt și romanii, și romanii apreciau, sau nu se știe chiar sigur. Da, nu se știe dacă erau Băile Romane doar un punct ca și denumire, sau într-adevăr romanii făceau băi în aceste marmite, în aceste cascade de la Cetea, unde cu siguranță s-au scăldat și dacii, deci puteau fi și băile dacice. La fel de bine ca și băile romane, da. Să revenim puțin la evenimentele pe care le-ați organizat. Încet, încet ați ajuns și în centrul comunei, în Căminul Cultural, proaspăt reinaugurat, modernizat, Căminul Cultural de la Galda de Jos. Da, localitatea Cetea, fiind o localitate mică, și oamenii din această localitate au mentalitatea care o au, n-au putut digera atât de multe evenimente culturale așa de mari într-un interval foarte scurt. Și atunci au apărut tot fel și fel de discuții și bâzăieli, și atunci eu m-am hotărât, dacă așa... Împreună și cu artiști de acolo, și mai tineri și mai în vârstă. Exact, așa cum artiști populari, spune da. Și în Biblie că nu este profet în țara lui. Am coborât un pic mai la vale, la Galda de Jos, unde am fost primit extraordinar de comunitatea din Galda de Jos, și am inițiat și organizat câteva evenimente culturale, multe dintre ele continuarea celor de la Cetea, deci edițiile Noaptea Magică de Sânziene și Ziua Iei Românești. Prima ediție a fost la Cetea. În 2016 a fost. În 2016 și 2017 le-am continuat la Galda. În 2016 pe stadion și în 2017 în Căminul Cultural. La fel am continuat cu spectacolul dedicat Zilei Naționale a României. Primele două ediții le-am făcut la Cetea, ultimele 2016-2017 la Galda de Jos. Și am deschis un nou șir de evenimente culturale la Galda. Primul dintre ele, Florile Galdei,
unde chiar domnia ta a fost președintele juriului, un festival de promovare a tinerilor talente, un festival de folclor, care a ajuns la ediția a treia anul acesta și dorim să devină un festival emblematic al acestei comune prin promovarea tinerilor talente, nu numai din zona noastră. Da, tinere însemnând nu neapărat persoane majore, nu? Nu, copii și... de la cele mai fragede vârste. Da, încă de la 5-6 ani am avut concurenți. În prima ediție au fost vreo 60, în a doua ediție au fost vreo 80. Din toată țara. Din toată țara, deci impresionant. Impresionant. Acum știi cât de greu a fost să jurizați acest festival. Incredibil câte talente are această țară, acest popor, și pe care nu reușește să și le pună în valoare. Sperăm că și prin activitatea care o desfășurați acolo la Căminul Cultural, prin aceste festivaluri, să capete o valorizare. Da, Comuna Galda este o comună fanionă al județului, da, cunoscută, da. Și din fericire, având pe domnul primar Raica în frunte, care sprijină cultura, și din punct de vedere cultural, încet, încet o să ajungă în frunte. Comunitatea de acolo, din Galda de Jos. Da, da. Care ar fi următorii pași? Deci după colaborarea cu localnicii din Cetea, acum cu autoritățile, urmează o etapă nouă de a construi o asociație, o forță mai mare de organizare printr-o asociație? Da, da. Sunt bătut la cap, să zic așa, de mai mulți, ca să mă constitui într-o asociație, să putem organiza evenimente culturale de mai mare amploare. Da, așa, o asociație recunoscută, care să valorifice, da, și tradițiile de acolo. Anul acesta, acest deziderat s-a realizat. Deci ați făcut pasul acesta. Da, am făcut acest pas și de o lună de zile am înființat Asociația Istorie, Tradiție, Cultură. Super. O asociație cu profil cultural care dorește să pună în valoare tocmai această ladă de zestre a Comunei Galda de Jos și nu numai. Deci noi locuim în Alba Iulia, unde... Da, ca să nu mai fie discuții vis-a-vis de ce se întâmplă cu publicitatea, ce se întâmplă, exact, cu resursele, exact, consumate, totul este la vedere, se, da, poate cântări, se poate... Da, deci eu până acum tot ce am făcut, am făcut în regim de voluntariat, pentru că am în gen acest microb, să zic, cultural. Și bucurie, plăcere. Și bucurie și o plăcere, efectiv, de a realiza ceea ce am realizat. Le-am făcut pentru comunitatea în care trăiesc. Ei, și acum, deoarece pretențiile sunt mai mari și dorim, așa cum ai spus, să activăm la un alt nivel, am constituit această asociație culturală cu care vom face evenimente foarte interesante. Da, deci vă gândiți cu siguranță să aveți și recunoaștere în această formulă de organizare și să accesați și finanțări nu numai de la autoritățile locale, da, chiar și, da, centrale sau, da, chiar europene. Da, anul acesta deja proiectele le-am pus în scenă, dar de la anul doresc să activez mult mai sus și mult mai amplu, pentru că potențial există, sunt înconjurat de oameni deosebiți, oameni de cultură, oameni cu care putem realiza lucruri frumoase pentru tineri, pentru copii și pentru comunitate. De aici sperăm să și renască România, care, din păcate, a trecut brusc de la un sistem, la un mod de viață, la un mod de economic, da? Am trecut brusc la ceva pentru care nu eram pregătiți. Da. Și, din păcate, totul s-a dat peste cap și acum, practic, suntem nevoiți să facem o reconstrucție, nu? Da, este foarte greu, este foarte greu, dar trebuie, suntem oarecum datori să facem treaba asta. Tradițiile, de fapt, asta înseamnă. Exact. Primești ceva și trebuie să lași, da, și urmașilor. Deci am observat?
Dacă mergem la țară, în zona în care activez eu, de pildă, la Cetea sau Galda. La Cetea, să spunem, sau la Galda, și discutăm cu câțiva oameni, toți vorbesc cu un entuziasm extraordinar de ce se întâmpla înainte, de ce făceau bunicilor, străbunicilor. Asta nu e rău, asta e foarte bine. Dar să opresc aici. Deci povestesc, când ieșeau duminica de la biserică, mergeau acasă, mâncau, se odihneau un pic și după amiază, făceau o horă, făceau... Se întâlneau. Îl citești pe om, pe fața lui, că trăiește evenimentul respectiv. A fost transmis din generație în generație, prin memoria colectivă, și sperăm să fie și generația noastră care transmite. Dar el, de acum, nu mai pune umărul să realizeze ce-o realizat. Nu de ce. Avem un răspuns la întrebarea asta. Aici ai problema. Bun, privim cu entuziasm și povestim ce s-a întâmplat. Dacă îl pui în fața faptului, da, continuă această tradiție, că și tu la rândul tău ești dator să transmiți copiilor și nepoților mai departe această tradiție, că dacă nu, undeva se blochează la tine. Da. Ce faci cu asta? Stai pe Facebook și dai în cap la cel care încearcă să mai continue, să mai pună în valoare tradițiile astea? Sau ce? Pentru că dacă nu facem ceva, undeva va muri. Și e în pericol identitatea națională aici. Așa este. Aici am vrut să ajung și să reiterez ideea că, practic, cea mai mare avere cu care România a intrat în comunitatea europeană, practic am renunțat la un sistem, am renunțat la o economie, am falimentat vechea economie, să spunem așa, și acum reconstruim totul. Dar eu cred că tezaurul nostru uman, de ceea ce spuneai, mi se pare și mie extraordinar de impresionant și eu am trăit aceste lucruri și noi la asociație, aceste lucruri formidabile pe care le-au făcut înaintașii noștri, chiar și Marea Unire, nu ne mai... parcă nu trăim, parcă nu suntem aceiași. Nu suntem chiar demni de să fim numiți continuatori ai lor. Trebuie să facem ceva. În anul acesta, anul al centenarului, vedem că numărul de activități, practic, nu au un numitor comun. Avem numele acesta de anul centenarului, sărbătorim centenarul și fiecare o face în stil propriu, așa cum crede, cu mijloacele care le are la dispoziție, așa încât vreau să te întreb în anul centenarului ce activități ați pregătit, așa cum face toată lumea, pentru că, spuneam, nu există un... Da. Vrem să continuăm ce am început. E foarte important asta, da. Deci dacă trebuie să ai o continuitate. Remarcabile, da, toate activitățile. Să, anul acesta, sânzienele, sărbătoarea de sânziene în tradiția populară pică în 24 iunie, duminica. Vom veni să filmăm și noi acolo. O să pregătim, avem un filmuleț. În finalul emisiunii o să vizionăm acest filmuleț și vom face un eveniment cultural de excepție cu ocazia centenarului. În 30 noiembrie, cu ocazia centenarului, vom continua cu evenimentul cultural de Festivalul de Folclor Florile Galdei, ediția a treia. Va fi în luna decembrie? În septembrie, va fi la final. Și la începutul septembrie dorim să organizăm un festival tot pentru copii și tineri de muzică clasică, de muzică religioasă, de pricezne, de muzică folk și de muzică ușoară. Deci se diversifică puțin. Da, da. Să acoperim toată plaja muzicală, pentru că așa se formează viitorii artiști ai țării. Programul este foarte bogat, l-am gândit în detaliu și cu grupurile noastre artistice și cu colaboratorii pe care îi avem, o să le punem la punct cu ajutorul lui Dumnezeu, în primul rând, să fim sănătoși, să putem să bucurăm publicul
Ai un zapis acolo lângă tine. Ce reprezintă? De ce l-ai adus la emisiune? Este un zapis care transmite tocmai din epoca lui Ioan Orocea că locuitorii satelor au această obligație, această datorie, să zic așa, de a transmite din generație în generație tradițiile, obiceiurile, sărbătorile pe care le-au moștenit de la înaintașii lor. Deci iată că și domnul Norocea, un nume predestinat poate, era un om norocos, așa am înțeles, da. Practic așa a intrat printr-un noroc. Printr-un noroc. El a fost de fapt refugiat în Ardeal, da? Era un nobil muntean care s-a refugiat în Ardeal și a avut norocul să ajungă să conducă această comunitate. Da. În finalul emisiunii înțeleg că există și o monografie a Comunei Galda de Jos care a fost lansată tot la un eveniment din Cămin, la Căminul Cultural din Cetea, deci publicul telespectator poate să afle mai multe despre această comunitate extraordinară din Țara Vinului până la urmă, chiar dacă a vinului de mică producție, dar a unui vin de calitate, pe care l-au apreciat și nobilii încă din perioada medievală. Așa cum spuneam, Comuna Galda de Jos, și spunea și invitatul nostru de astăzi, este o comună unde sunt și investiții importante, investitori din diferite sectoare de activitate, care își desfășoară acolo partea de afaceri. Sperăm ca odată cu aceste evenimente culturale de la Galda, această comunitate și să fie tot mai cunoscută și apreciată și să folosim acest model de dezvoltare, nu? Chiar și prin asociația pe care ați lansat-o în acest an, să facem, să ducem ceea ce ne spuneam de domnul Norocea, da? Cu secole, cu 300-400 de ani în urmă, că trebuie să ducem lucrurile mai departe. Obiceiul acesta de sânziene, câteva, să ni-l descrii, te rog, în câteva cuvinte, urmând ca în finalul emisiunii să difuzăm acest film documentar și să-ți mulțumim pentru amabilitatea și bucuria de a fi în studioul nostru și să te susținem, să-ți dorim succes în anul centenarului și în anii care vin în tot ceea ce faci acolo în comunitate. Deci ne luăm rămas bun, dar nu înainte de a ne pregăti acest filmuleț, să ne spui câteva lucruri despre... Da, în tradiția populară, sânzienele sunt niște divinități voluptoase, niște divinități care vin dintr-o altă lume, se materializează pe pământ, umblă prin livezi, umblă prin vii, prin holdele semănate, ca să purifice tot în jurul lor de spiritele rele care sunt lansate de ele și de rusalii. În categoria elelor sunt spiritele rele, în categoria sânzienelor sunt spiritele bune care vin să purifice tot în jurul lor. Ele se hrănesc cu flori, beau apă de izvor, cu trei rălivezile, pădurile, munții și așa cum am spus, totul în urma lor rămâne purificat. Ei, această sărbătoare este tocmai pe solstițiu de vară, la 3 zile după solstițiu de vară, în 24 iunie, când soarele dansează sus pe cer un dans magic, jos pe pământ, în Valea Pietrelor, în Comuna Galda de Jos, un alt dans se naște, dansul magic al sânzienelor, pe care vă invit să îl vizionați în continuare în finalul emisiunii. Vă mulțumesc pentru invitație și vă doresc să aveți un an jubiliar deosebit în ceea ce faceți. Mulțumim! Cetea este un sat din județul Alba, Comuna Galda, undeva între Valea Râmețului la nord și nord-est și Valea Ceții la sud și sud-est.
în partea de sud-est a masivului muntos al Trascăului, satul Cetea trăiește deodată cu frumusețile și cu locuitorii săi, uitat de timp și de ochii lumii gălăgioase. Chiar dacă aici este liniște, locurile și oamenii satului sunt adevărate povești ce pot fi auzite în lanurile de grâu, în bobul aurit de strugure, în livezile dulci ce îmbracă colinele blânde din jurul satului, în zidurile bătrânelor case vopsite în culoarea de mândră mărie, dar și în ciuvoaile sălbatice ale cascadelor de la băile romane. Bătrânii satului se răresc. Tinerii sunt prinși în vârtejul drumurilor ce îi îndepărtează de povestea neamului lor, iar ceea ce mai ține viu spiritul satului sunt oamenii ce reînvie faptele uitate în negura vremii. Fășancii de la Cetea sunt Giorzul, sunt zienele de la Cetea, sunt doar câteva din poveștile ce au prins o nouă viață prin dragostea și respectul arătat comunității de familia sârbu Ionel și Violeta, alături de care se află copiii și tinerii din comuna Galda, grupul Buzișor, dar și familiile lor destoinice și primăria și Consiliul Local Galda. Astfel, timp de 2 ani, în această vatră de tradiții, au prins culoare și prospețime fășangii de la Cetea și Sân Giorzul de la Cetea prin organizarea a 2 ediții de festival, dar și sânzienele de la Cetea, manifestare de un înalt nivel cultural și spiritual, acestea fiind menite să întindă o punte între sufletele oamenilor, între trecut și viitor, între cei ce cred și cei ce vor crede curând în valorile autentice ale satului românesc și ale ființei umane. Sânzienele sunt sărbătorite pe 24 iunie, ziua în care se face pomenirea nașterii Sfântului Ioan Botezătorul în calendarul ortodox. În calendarul popular, ziua de 24 iunie este cunoscută și sub denumirea de Cap de Vară, pentru că acum soarele ajunge la apogeu. Obiceiurile de sânziene se pierd în negura timpurilor. Sunt datini autohtone ale căror nume originar dac s-a pierdut. S-a păstrat cel roman, sânziana, de la Sancta Diana, care circulă și azi în Ardeal, și cel slav Drăgaica, care a venit mai târziu și care circulă în Muntenia și Oltenia. Sărbătoarea de sânziene e legată de cultul recoltei, al vegetației și al fecundității și păstrează în ea un amestec fascinant de creștinism, păgânism și vrăjitorie. În ajunul sânzienelor, pe 23 iunie, fetele culegeau de pe câmp flori de sânziene și împleteau cununi pe care le aruncau peste case. Fetele își pun flori de sânziene neîmpletite sub căpătâi în acea noapte, pentru că ele cred că își vor visa ursitul. Dacă cununa va fi purtată în păr sau în sân, de fecioare sau tinere neveste, acestea vor deveni atrăgătoare și drăgăstoase. Numele de sânziene desemnează pe de o parte zânele bune, dar și florile galbene ce înfloresc în preajma zilei de 24 iunie. Sânzienele sunt plante cu flori galbene, aurii și plăcut mirositoare. Cresc prin livezi, pășuni, margini de păduri și poienițe. Însoțite de muzică și chiuiturile flăcăilor, fetele adună florile de sânziene în buchete, fac colane și împletesc cununi circulare și cruciforme sau le strâng în buchețele. Sunt considerate a fi plante de leac în același timp. În vechime, ele erau vândute cu ușurință pe 24 iunie. Cei care vindeau flori strigau în acea zi: ia sânzienele, sunt bune de leac, aduc noroc! Sau apără de toate relele, de toate bolile! Sânzienele erau considerate încă din vremea lui Cantemir, ca reprezentări fitomorfe și divinități antropomorfe. În credința populară, sânzienele erau considerate a fi niște femei frumoase, niște adevărate preotese ale soarelui, divinități nocturne ascunse prin pădurile întunecate, neumblate de om.
Spre deosebire de rusalii, care sunt reprezentări fantastice și aducătoare de rele, sânzienele sunt zâne bune, dar ele pot deveni și foarte dăunătoare, lovindu-i pe cei păcătoși cu așa zisul lanț al sânzienelor. Pot stârni din senin și vijelii, pot aduce grindina lăsând câmpul fără rod și florile fără leac. Sărbătoarea sânzienelor, care marchează mijlocul verii, este considerată și momentul optim pentru culegerea plantelor de leac. Tot acum se fac previziuni meteorologice în funcție de momentul în care răsare constelația Găinușei, se determină perioada prielnică pentru semănatul grâului de toamnă. Sărbătoarea sânzienelor mai este cunoscută în popor și sub denumirea de amuțitul cucului. Se crede că dacă cucul încetează să cânte înainte de sânziene, înseamnă că vara va fi secetoasă. Pentru a fi sănătoși și a avea spor în muncă, în acest moment de început al secerișului, oamenii se încing peste șale cu tulpini de cicoare. Pentru a fi plăcute feciorilor, fetele se spală pe cap în această zi cu fiertura de iarbă mare. Pentru a scăpa de boli, fetele și nevestele se scaldă ritual în ape curgătoare, iar pentru a se umple de fertilitate, femeile se tăvăleau în rouă dimineața înainte de răsăritul soarelui. Pentru alungarea spiritelor malefice, se aprind focuri în care se aruncă substanțe puternic mirositoare, se buciumă și se strigă în jurul focului. Încărcată de magie și farmec, sărbătoarea sânzienelor împlinește peste 5.000 de ani. Născută dintr-un străvechi cult al soarelui, ea nu și-a pierdut coloratura păgână, deși este asociată cu o mare aniversare creștină, nașterea Sfântului Ioan Botezătorul. Obiceiurile din noaptea de sânziene, practicate și astăzi, mai ales în Maramureș și nordul Ardealului, dovedesc conservatorismul fantastic al tradiției românești populare, cu mult mai veche decât istoria. Sânzienele se prind în horă și dau puteri deosebite florilor și buruienilor, acestea devenind plante de leac bune la toate bolile. În popor se crede că în noaptea sânzienelor zânele zboară prin aer sau umblă pe pământ. Ele cântă și împart rod holdelor, femeilor căsătorite, înmulțesc păsările și animalele, tămăduiesc bolnavii, apără semănăturile de grindină. Dacă oamenii nu le sărbătoresc cum se cuvine, ele se supără devenind surate bune cu înrăitele iele sau rusalii. Sânzienele se răzbună pe femeile care nu țin sărbătoarea de pe 24 iunie pocindu-le gura. Nici bărbații nu scapă ușor. Pe cei care au jurat strâmb vreodată sau au făcut alt rău, îi așteaptă pedepse îngrozitoare despre sânziene știindu-se că sunt mari iubitoare de dreptate. În noaptea magică de sânziene se deschid cerurile. Floarea de sânziană este o floare de câmp cu inflorescențe mărunte, pline de polen, frumos mirositoare, care înflorește în preajma solstițiului de vară, în perioada coacerii cerealelor. Ea are numeroase întrebuințări în medicină și cosmetică, drept pentru care mitologia populară i-a acordat și proprietăți mistice, fiind folosită în practicile magice. În medicina populară, sânziana are numeroase întrebuințări, dar pentru a avea eficiența dorită, trebuie culeasă după un anume ritual.
Florile se culeg în zorii zilei de Sfântul Ioan Botezătorul, în timp ce tulpina și semințele, cum este și firesc, toamna. Dacă sunt culese corespunzător, proprietățile lor sunt miraculoase. Astfel întăresc copiii debili și limfatici, dacă se pun în apa lor de baie. Vindecă frigurile puse în alcool, vindecă rănile și urmele loviturilor. Roa căzută pe flori în noaptea de Sfântul Ioan Botezătorul este leac sigur pentru bolile de ochi și piele. Multe din florile și ierburile care se culeg în această zi sunt duse la biserică cu credința că vor fi sfințite și prin aceasta vor fi curățate de influențele negative ale rusaliilor sau ielelor, zânele rele ale pădurilor. Pentru țărani, această zi este foarte importantă pentru prognoza vremii. În credința populară se crede că dacă plouă de Sfântul Ioan Botezătorul sau după sânziene, este de rău augur, deoarece următoarele 40 de zile va ploua neîncetat. Din seria obiceiurilor legate de această zi face parte și tradiția băii de solstițiu, 21 iunie, sau de ziua Sfântului Ioan Botezătorul, 24 iunie. Aceasta se face într-o apă curgătoare și se consideră că spală toate nenorocile și supărările anului trecut, precum că și ajută să se împlinească toate dorințele în următorul an. Există de asemenea obiceiul unui scăldat ritual pentru păstrarea sănătății. Pentru acest lucru sunt alese locuri anume, ape din sălbăticie. Se mai spune că dacă la miezul nopții bei roa căzută pe floarea de sânziană, aceasta purifică și este aducătoare de noroc, iar dacă faci în această zi o baie în care ai turnat decoctul făcut din 9 plante anume, obligatoriu și sânziana, tot anul vei fi sănătos și îți va merge bine.